Bine v-am regăsit, dragi telespectatori! La Cuvânt pentru Suflet discutăm astăzi despre primirea străinilor după învățătura Bisericii Ortodoxe. Invitatul nostru este Părintele Protosinghel Dr. Maxim Vlad, slujitor la Catedrala Arhiepiscopală Sfinții Apostoli Petru și Pavel din Constanța și asistent universitar la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Constanța. Bine ați revenit, Preacuvioase Părinte Protosinghel! Bine v-am regăsit! Părinte Protosinghel, ne aflăm într-o perioadă în care la nivel internațional, să-i spunem politic, dar nu doar politic, ci și social, cultural și chiar religios, are loc un aflux de imigranți, de fapt, din țările din Orientul Mijlociu, care vin în Europa în număr foarte mare, bulversându-ne. Se estimează că și în țara noastră vor veni un anumit număr și din această perspectivă a întrebărilor justificate pe care și le pun credincioșii noștri cu privire la ce înseamnă integrarea unor oameni străini de cultura și religia noastră, fac referire pentru începutul discuției noastre la ceea ce afirma filozoful epistemologul austriac Karl Raimund Popper cu privire la învățătura creștină despre iubire, despre iubirea aproapelui. Epistemologul spunea că nu poate să înțeleagă regula de aur creștină, iubește-ți aproapele, decât dacă se referă la ceva concret, la un seamăn pe care îl cunoști și nu la cineva de foarte departe. Spunea că nu poți iubi pe cineva care se află într-o altă țară pe care n-ai cunoscut niciodată. La astfel de semeni convenabili se referă, de fapt, Mântuitorul Iisus Hristos în Evanghelia sa? Nici de cum. Acest gânditor evaluează învățătura creștină dintr-o perspectivă reducționistă. Mântuitorul Iisus Hristos niciodată nu a pus bariere de natură culturală, socială sau istorică, da, între oameni. Mântuitorul ne-a îndemnat întotdeauna să ne iubim aproapele fără prejudecată și cu inimă bună. Mai mult decât atât, Hristos ne cere să ne iubim chiar vrăjmașii. Evident că acești semeni ai noștri care se află într-o situație dramatică în realitate nu sunt vrăjmașii noștri, ci ei sunt aproapele nostru pentru că au venit în apropierea noastră. Și evident, nu sunt vrăjmașii noștri nici dacă s-ar declara ca atare? Nu. Pe noi nu ne interesează cine sunt vrăjmașii noștri. Pe noi trebuie să ne intereseze noi să nu fim vrăjmașii cuiva. Important este ca, evident, asta nu ne face imuni cumva la tot felul de situații care pot apărea pe parcurs. Dar acești refugiați au venit în apropierea noastră, am intrat în contact cu ei, au primit o etichetă aceea de străini, de imigranți și de aceea noi ca oameni și nu numai ca oameni, ca și creștini, suntem invitați de Hristos la un anumit tip de atitudine. Dar nu există o diferență între poruncile Mântuitorului Iisus Hristos, respectiv iubește-ți aproapele ca pe tine însuți sau iubiți pe vrăjmașii voștri pe de-o parte ca experiență personală a fiecăruia și primirea sau iubirea, în acest caz, a unor mase întregi de oameni? Acest tip de gândire e un tip de gândire substanțialist. Când vezi oamenii și
asumi ca o masă lipsită de identitate. Acea masă de oameni este compusă din persoane. Fiecare persoană are propria ei demnitate, fiecare persoană are propria ei identitate. Toate persoanele acestea sunt purtătoare ale chipului lui Dumnezeu, sunt semenii noștri în care noi ne oglindim. Practic, prezența lor în Europa, chiar dacă aparțin unor alte, unei alte culturi sau altor culturi, pentru că nu sunt numai arabi, sunt și creștini, sunt și de cultură islamică sau aparțin altor spiritualități din interiorul sau din afara spațiului islamic. Toți acești oameni au venit în Europa prin îngăduința lui Dumnezeu, nu prin voia lui, pentru că Dumnezeu nu a vrut și nu vrea niciodată ca oamenii să suporte ororile războiului și să sufere, ci prin îngăduința lui Dumnezeu aceștia au ajuns în Europa, tocmai pentru ca prin pronia lui Dumnezeu să fie testată Europa creștină, să fie testată profunzimea rădăcinilor creștine ale Europei, tocmai pentru ca Europa să se descopere așa cum este. Să nu uităm că în preambulul Constituției Europene nu s-a menționat și nu s-a făcut trimitere la rădăcinile creștine ale Europei. Europa la ora aceasta este un suprastat, da? Sau o federație, o confederație de state care nu au o identitate clară. Și atunci prezența acestor imigranți... Sau au o identitate oricare alta decât cea creștină, da, poate. Da, și atunci prezența acestor imigranți este o oportunitate ca Europa să fie testată în ceea ce privește fidelitatea acesteia față de Hristos. Unii ar putea obiecta că până acum Europa a răspuns acestei provocări prin toleranța față de acești refugiați care sunt de o cultură majoritară unitară, aparținând unei religii chiar ostile culturii europene și mai cu seamă creștinismului și refractară Europa este europenilor care sunt majoritate creștini. Nu mi se pare că Europa gestionează chiar foarte bine această criză și însă Europa este supusă acestui test al iubirii și al slujirii aproapelui. Evident că noi trebuie să fim prudenți, să fim atenți la semnele timpului și în același timp nu trebuie să lăsăm garda jos, chiar dacă îi primim pe străini ca pe semenii noștri, există și nouă ne revin și niște obligații, deoarece viața creștină se desfășoară într-un cadru statal și constituțional bine definit și atunci există atât obligații din partea noastră ca creștini față de acești imigranți, față de acești străini, dar există și responsabilitate și obligații din partea străinilor față de gazde, adică față de cei cărora ei le sunt musafiri. Și atunci străinii ar trebui să știe sau să învețe să respecte cutumele și obiceiurile, da, casei în care intră sau care îi adoptă pe o perioadă mai mică sau mai mare de timp. Vreau să facem mențiunea pentru cei care ne urmăresc că a faptului că Biserica Ortodoxă Română, prin Patriarhia Română, a comunicat deja faptul că trebuie să fim deschiși față de
primirea străinilor, pentru că acest lucru este în acord cu învățătura noastră creștină, cu învățătura evanghelică. Dar vreau să vă întreb, Preacuvioase Părinte Protosinghel, din perspectiva celor care se tem, pentru că suntem la o discuție, la o emisiune duhovnicească, cu profil duhovnicesc, poate ieși ceva bun din primirea străinilor sau unui străin a căror sau a cărui religie ți este ostilă la modul capital? Da, există consecințe pozitive ale acestui dialog dintre culturi și dintre religii. Apostolul Pavel atrage atenția evreilor creștini, conaționalilor lui, să nu uite primirea de străini, pentru că unii, fără să știe, au primit în gazdă îngeri. Adică Apostolul Pavel făcea trimitere la episodul desfășurat la stejarul Mamvrii în timpul patriarhului Avraam, când acesta, fără să știe, tratând cu multă iubire pe străini, pe oaspeți și practicând filoxenia, da, practicând primirea, virtutea primirii străinilor, a primit în gazdă trei călători, trei îngeri, care erau simbolul sau preînchipuirea persoanelor preasfintei treimi. Practic, patriarhul Avraam este modelul credincioșiei față de Dumnezeu exprimată în slujirea semenilor, iar gestul patriarhului Avraam a devenit proverbial, fiind cunoscut ca filoxenie avramică, ca primire de străini săvârșită de patriarhul Avraam. Într-un articol recent ați amintit nenumărate ocurențe biblice, vechi testamentare, cu privire la datoria primirii străinilor de către poporul evreu și chiar din Noul Testament. Da, Mântuitorul, pornesc cu învățătura Mântuitorului Iisus Hristos, care ne îndeamnă să ne iubim aproapele ca pe noi înșine, să facem bine celor care ne fac rău, să binecuvântăm pe cei care ne blestemă și mai ales să fim, să primim pe cel străin, să îmbrăcăm pe cel gol, să hrănim pe cel flămând, să dăm de băut celui însetat, pentru că așa vom fi fii Părintelui Ceresc, care face să răsară soarele și peste cei buni și peste cei răi și să coboare ploaia și peste cei drepți și peste cei nedrepți. În același timp, Apostolul Pavel ne aduce aminte că noi toți, oamenii, umanitatea în integralitatea ei, suntem cu toții străini pe acest pământ, suntem peregrini. Biserica este peregrină pe acest pământ. Noi nu avem aici cetate stătătoare, spune Apostolul Pavel, ci o căutăm pe cea care va să fie, care va să se descopere. Deci, statutul nostru pe acest pământ este acela de pelerini. Noi plecăm la un moment dat din această viață, de aceea trebuie să fim foarte atenți cu străinii, să înțelegem cât este de greu și ce dificil este să ai un asemenea statut, să nu ai locul tău, să nu ai casa ta, să nu ai ale tale și să fii într-o permanentă stare de insecuritate. Și însă, pe de altă parte, toate acestea se constituie într-un exercițiu spiritual extraordinar de abandonare în mâinile și în purtarea de grijă a lui Dumnezeu. În același timp, unii vehiculează ideea că acești străini sunt folosiți pentru a compromite cumva
monolitul etnic sau monolitul etnic european, da? Și specia sau rasa europeană să fie compromisă. Alții însă merg pe ideea că întâlnirea dintre aceste familii umane are un efect benefic pentru reîmprospătarea genei, pentru a se face schimb cultural, mental, schimb de valori dintre cele două civilizații. Și nici elementul economic nu este exclus din argumentație. Evident, însă cred că această întâlnire și această coabitare, da, sunt și se vor sunt benefice și se va demonstra că în timp că întâlnirea dintre acești imigranți și popoarele europene a adus sau va aduce beneficii extraordinare întregii umanități. Nimic nu este întâmplător, să nu uităm că poporul ales, poporul evreu, a trecut prin și trece, mai puțin în ultima vreme, dar a trecut prin toate fazele istorice care definesc etapele dezvoltării și ale dispariției unui popor de pe scena istoriei și a supraviețuit tocmai în această stare de peregrinare continuă. E un popor al exilului, este un popor al diasporei și în același timp poporul evreu a amprentat și a lăsat urme adânci, da, în cultura tuturor popoarelor la care a găzduit. Așa este, sunt de acord cu ceea ce spuneți și aș face precizarea că, spre deosebire de alte popoare aflate, poate în situație similară, poporul evreu a știut să nu fie în conflict cu popoarele care l-au primit sau să nu uităm din care au făcut parte. Mântuitorul Iisus Hristos, împreună cu Sfânta Familie, de la primele zile ale existenței sale pământești, da, a făcut experiența exilului plecând în Egipt, refugiindu-se în Egipt și revenind în Israel după câțiva ani. Deci, însuși, și cam în felul acesta, Preacuvioase Părinte Protosinghel își încheie activitatea pe acest pământ înainte de înălțare, pentru că îl întreabă Luca și Cleopa în drum spre Emaus: tu singur ești străin de Ierusalim și nu exact știi ce le-a întâmplat în el în aceste zile. Vreau să vă întreb, ați tot în articolul la care fac referire, pe care l-ați scris despre această provocare pe care o primim noi creștinii a primirii străinilor și refugiaților, ați povestit, ați oferit întâmplarea în care Sfântul Paisie cel Mare primește la rândul său trei străini, după modelul Patriarhului Avraam. Vă rog, Preacuvioase Părinte, aici la Cuvânt pentru Suflet, să povestiți pentru cei care ne urmăresc acest lucru deosebit. Ava Paisie cel Mare din pustia Egiptului, deși trăia într-o sărăcie lucie, am spune noi cei de astăzi, avea o inimă extraordinar de mare și de bună și cultiva această virtute a primirii și a odihnirii străinilor, care în biserica primară se afla la mare cinste și fiindcă nu avea ce să le ofere mai mult decât un loc de odihnă, acesta îi primea și îi ospăta cu ce avea la îndemână, dar obișnuia să le spele picioarele. Într-o zi a primit trei persoane, dintre care una, după ce i-au fost spălate picioarele, s-a ridicat și l-a îmbrățișat pe cuviosul Paisie, l-a binecuvântat, l-a sărutat și apoi, în acel moment, cuviosul Paisie l-a văzut pe Hristos în toată slava lui
Și iar Hristos l-a felicitat mărturisindu-i că este robul lui. Bine și să fii binecuvântat, robul meu, alesul meu, Paisie. Și în secunda următoare a dispărut de la ochii acestuia. După un răstimp destul de scurt, a venit la chilie ucenicul cuviosului Paisie, iar cuviosul Paisie, după acest moment, ca să primească harul și binecuvântarea lui Hristos, a consumat o parte din apa pe care o avea în spălător, cu care spălase picioarele lui Hristos. Însă altruismul caracteristic l-a făcut să oprească o parte din apă pentru a-i oferi și ucenicului. Și când acesta s-a întors la chilia părintelui Paisie, părintele Paisie l-a trimis să se adape cu această apă binecuvântată de prezența lui Hristos. Practic era aghiazmă acea apă, pe care acesta a considerat-o a fi lături și s-a supărat pe părintele lui și i-a spus: îți bagi joc de mine, de ce mă pui să beau apa dintr-un spălător? Părintele Paisie a mai insistat de două ori să, pe lângă ucenic, să facă acest lucru, numai că ucenicul a refuzat și când a constatat că a întins coarda prea tare și că s-ar putea să fie și ceva bun din ceea ce îi spunea părintele Paisie, din această ascultare, s-a dus să bea apa din acel vas, numai că vasul se uscase. Și l-a întrebat pe părintele Paisie ce a fost în vasul acela și de ce s-a întâmplat acest lucru. Și părintele Paisie i-a spus că vasul s-a uscat pentru că el și-a manifestat nesupunerea și neascultarea și i s-a uscat inima din acest motiv. Astfel că a fost privat sau s-a privat singur pe sine de această mare binecuvântare a prezenței lui Hristos în chilia părintelui Paisie. Și iată cum primirea străinilor, da, poate să aducă familiilor respective sau persoanelor care găzduiesc străini mare binecuvântare și folos de la Mântuitorul Iisus Hristos. Trebuie să facem și noi la fel, preacuvioase Părinte Protosinghel, să facem ascultare față de Biserica Ortodoxă Română, care ne îndeamnă la această primire a străinilor, chiar dacă nu înțelegem foarte bine motivele acestui lucru, așa cum s-a întâmplat cu ucenicul Sfântului Paisie cel Mare? Evident că statutul nostru de creștin se verifică astfel și dacă facem acest lucru, rămânem în ascultare de Hristos și primim darurile și binecuvântările sale. Dar cum să îi primim totuși, că ne lipsește curajul, iubirea desăvârșită, viziunea și nu neapărat politică, ci socială, filantropică? Acest eveniment, această situație e un barometru prin care Hristos însuși măsoară maturitatea noastră duhovnicească, maturitatea noastră spirituală și ar trebui să depășim barierele acestea psihice care ne înfricoșează, care ne fac reticenți la primirea străinilor și să ne asumăm acest risc, pentru că putem și noi, oricând, fi în acea situație. Nu cred că vreunul dintre români
s-ar simți bine să fie tratat cu ostilitate într-o altă țară, aflându-se în această stare de imigrație, da? Cred că fiecare s-ar bucura să fie omenit, să fie primenit, să îi se acorde atenție, să fie asistat din punct de vedere social și să nu se simtă un cetățean de mâna a doua, a treia. Eu sunt sigur că românii nu se gândesc neapărat la considerente economice, nu le teamă că străinele vor lua slujbele și așa mai departe, ci foarte mulți dintre ei se gândesc la această perspectivă în care credința ortodoxă le-ar fi întrucâtva. Da, probabil că unii se tem de faptul ca nu cumva primind în gazdă îngeri să primească în gazdă diavoli. Probabil aceasta este dialectica. Numai că... Ei sunt oameni, nu-i demonizăm. Exact. Totuși sunt semenii noștri. Exact. Un proverb și un cântec românesc spune că, Colin de fapt, spune că nu uita când ești voios, române, să fii bun. Și felul nostru de a fi ne îndeamnă să practicăm virtutea aceasta a primirii străinilor și prin care, de altfel, noi am fost cunoscuți în rândul celorlalte popoare civilizate. Ospitalitatea românească a fost proverbială ani de zile. Și de altfel, iubirea de străini și primirea lor nu interferează sau nu încalcă, știu eu, o organizare sau o viziune politică sau socială. Sigur că da. Preacuvioase Părinte Protosinghel, ne-am apropiat de finalul emisiunii noastre. Vă mulțumim pentru aceste cuvinte, pentru această întărire în atitudinea față de cei care vor să vină sau poate vor veni sau poate nu vor veni, un vedea ce va fi și vă așteptăm și data viitoare. Mulțumesc! Dragi telespectatori, am discutat astăzi la Cuvânt pentru Suflet despre primirea străinilor după învățătura Bisericii Ortodoxe. Invitatul nostru a fost Părintele Protosinghel Dr. Maxim Vlad, slujitor la Catedrala Arhiepiscopală Sfinții Apostoli Petru și Pavel din Constanța și asistent universitar la Facultatea de Teologie Ortodoxă din Constanța. Vă așteptăm data viitoare. La revedere!